Alo? Nastia, unde ești? Noi suntem la studio și deja filmăm. Cum unde la Toyland? De ce cauți tu la un magazin de jucării? N-ai să mă crezi. Hai că eu mă vin. Și te lingi. La dus dar puțulica să scoală vezi ce uite? Iau. Da, lasă că... Na, uite. Dacă din Egipt vin. Înseamnă că sunt bun dacă a venit așa. Cred că da. S-a dus la tine. Tu ai huit. Eu aștept ceva mai justos. Am ușa și Da? da. Să revenim la comentariile de hate. Să dacă avem o persoană cu experiență în... Pe lucrat, lucrezi la jurnal? Nu, am concediat înainte ca să mă duc în Anglia. Am fost reporter, n-am fost prezentator. Am șas vedem și prezentator iasă de mine. Am așa să vedem chiar. Salutare, mătănii și piscuțe și bine v-am găsit la o nouă emisiune, la primul episod al emisiunii La Covor. Emisiunea în cadrul căreia, Vlada, știi ce facem? Nu. Habar n-ai unde ai venit. Habar n-am unde am venit. Dar cum te-ai acceptat invitația? Pentru că m-ai invitat tu, te cunosc personal. Am invitat-o eu, la minutăcicu. Domnișoara nu a considerat necesar să-mi răspundă la mesaj, a răspuns la mesajul managerului. Contează că am venit? Adevărat. Adevărat. Da, probabil dacă era altcineva în locul tău, nu acceptam. Dar așa ne cunoaștem, îți știu vibe-ul, îți cunosc personalitatea, respectiv am zis că și cred eu că proiectul e fain. Eu ți-am dat spoiler, dacă ți amintești, în momentul când ne-am văzut la un eveniment, ți-am spus că o să vreau să te invit. Și eu de atunci am acceptat. Apropo, da. Deci, ce este emisiunea La Covor? Este emisiunea în cadrul căreia bloggeri, vloggeri, influenceri, interpreți, actori și oricine are mulți urmăritori vine și răspunde la comentariile haterilor pe care noi le-am colectat de pe rețele de socializare. Dar ele sunt multe? Câte ați colectat? Am 6 vezi, atât trebuie să știi. Eu trebuie să beau un 50 înainte de asta, coleg, m-am Data viitoare să organizați un... 50. Dar tu știi, după un 50 și gine... Noi avem jumătate de litru. Jumătate de litru Asiliș, am 6 vezi. Dați-mi ceva. Apă в studiu, vă rog frumos. Ei, apă. Opa, ține Vlada. Vai, mulțumesc. Easy water. Apă ușoară. Opa, îți vezi cu o mână? Ce este asta? Este partenerul nostru care ne va ajuta să ne udăm gătișoarele în această emisiune, Easy Water. N-am gustat anterior, este în premieră acum când o gust. Să te ajut? Este o apă obișnuită cu gust de lămâie și la tine cu gust de... Maracuia. Pentru că a venit fata de la odihnă, filmăm a doua zi după ce Vlada a revenit din vacanța ei. Câteva ore. Acum câteva ore Vlada a aterizat pe aeroportul Chișinău. Vlada, tu citești comentariile pe care ți le lasă oamenii? În mare parte da. Dar niciodată nu reacționez la ele. Nu dau nicio reacție pe internet. Nici like, nici comentariu, nici du-te măi în... Nu. De ce? Pentru că eu consider că energia mea nu trebuie să o transmit în așa direcție. Mai bine nu reacționez. Dar citești? Da, citesc. Te afectează? Nu. Niciodată. Au fost momente când m-au afectat. Care? Îți amintești un comentariu care te-a afectat așa mai... Nu, un comentariu nu, dar presiunea asta emoțională... Social? Da. Sau când se întâmpla ceva mai neplăcut cu mine, momentul ăsta, știi, când nu-i doar un comentariu sau doar un om, dar te trezești și simți presiunea asta de... Simți că ești discutată și nu de bine. Și iată momentul ăsta un pic dar m-a făcut mai tare ca tare. Dar cum te-ai simțit în acel moment când ai avut valul de hate? Emoțional destul de greu, e complicat, pentru că noi suntem oameni creați din emoții și iată și tu, cât de tare și cât de puternic când aș fi în cazul meu, oricum te afectează. Mă afectează probabil mai mult pentru faptul că îi afectează pe părinții mei, uneori pe frații mei, iar oamenii care scriu comentarii am impresia că sunt oameni lipsiți de empatie. Și nu iau în calcul că și noi, persoanele publice, suntem oameni. Respirăm același aer, facem probabil aceleași acțiuni și noi tot avem voie să greșim. Doar că în cazul în care ești persoană publică,
din păcate, sau consider că din păcate, noi nu avem voie să facem greșeli, nu avem voie să spunem careva prostii, nu avem voie să fim îmbrăcați cum ne place, nu avem voie să ne exprimăm părerea, nu avem voie absolut nimic. De asta eu mai bine nu reacționez. Că vezi că eu sunt impulsivă, eu nu mă aprind și... Eu tot sunt impulsivă, dar tu, la rândul tău, ai scris comentarii negative Niciodată. la adresa cuiva? Niciodată. Niciodată. Dar te-a tentat, poate? Nu. Nu? Ei? Ești plictisitoare. Bine, Vlada, hai să nu întindem foarte mult, o să continuăm discuțiile ulterior, o să mai revenim la subiect. Vreau să te întreb dacă ți amintești unul dintre filmulețele de acum câțiva ani, era pe pagina sau în cadrul unui eveniment politic. 6 ani în urmă. Câți ani aveai 6 ani în urmă? Dacă am acum 20, 14. La 14 ani ai cântat tu, pare mi se imnul, nu mi-am amintesc ce era. Am cântat. Ceva cu național, nu se În amintește. perioada aia tatăl meu... Era în politic. Da. Și era în cadrul unui... La Valea Morilor? Da. Mi-am adus aminte. Am cântat piesa Trei culori. Da, trei culori și o singură iubire românească. De Ion și al de Teodorovici. Probabil. Asta. Trei culori și o singură iubire românească. La acest filmuleț noi am găsit așa un comentariu din partea lui Dumitru Botnar, care îți scrie: "Învață-te a cânta, nu a striga, a întraiurea." Îi din nas scrie la mijloc de cuvânt, domnul Dumitru, să lasă în calcul. Ce vrei să-i răspunzi? Sau... Învață-te a scrie. Da, metro. Vlada, tu cum te caracterizezi? Cine ești tu? Ești interpretă? Ești cu ce activități ai? Eu sunt prezentatoare deja de un an de zile, prezentatoare de radio pentru cine nu cunoaște și deja creator de conținut pe Instagram. Ulterior, în procesul ăsta de creștere al meu, am avut oportunitatea de a fi artist în România, am și semnat un contract acolo, doar că la un moment dat eu am ales să îl întrerup și să reziliez contractul. Pentru că am înțeles cu ce se mănâncă acest domeniu și am înțeles totuși cum îmi doresc eu să-mi continui viața. Respectiv, timpul și dorințele și scopurile mele de viitor nu se pupau cu... Și nu o să mai fii interpret? Momentan, nu doresc asta. Ai o piesă, Mâna tape. Da. Ai putea să fredonezi puțin? Da? Hai. Stai, Mâna tape, da. Mâna tape, mâna tape, mâna tape, mâna tape. Ai postat-o pe YouTube și ai un comentariu de la Maria Nacu care îți scrie: "Nu prea pot spune wow, mă așteptam la ceva mai frumos." Și smiley de asta nu pot să-l interpretez. Poate data viitoare să-i facem pe plac Mariei. Dar tu ce părere ai în privința piesei tale? Mie foarte mult îmi place. Ai scris-o singură? Am scris-o împreună cu Radu Duminica. Apropo, băiatul ăsta scrie, o scris și la piesa asta: "Dă-mă, mamă, după Iura." El acum lucrează cu băieții ăștia, Feoctis, cu Magnat, adică băiatul e tare bravo și tare talentat. Poate devine și eu vreodată vreo interpretă. Cam și eu o leacă de auz muzical și o să mă adresez la el. Dar pe mine așa e tare, nu... Mi-e așa tare indiferent de oamenii ăștia, că eu mi-e greu să scot din mine un răspuns. Eu dacă ar fi după mine, nu le-ar răspunde la nimeni nimic. Dar e bună apasă. Chiar e bună, eu am o vreme să zic, mai nu știu cum e la tine, nesincronizat. dar la mine tare îmi place. E bună, astăzi la de asta zguș că avem. Apă simplă, mie e greu, eu chiar la magazin cumpăr cu lămâie, cu ceva adausuri. Și e foarte important să te hidratezi. Care a fost cel mai mare val de hate la adresa ta? Legat de situația cu Bacu. Atunci cred că a fost cel mai puternic val. Da. Atât. Dar tu real n-ai susținut Bacu? Da. La ce? La istorie și la istorie, la geografie și la franceză. Dar că nu vreau să intru în detalii, în povestea, că deja... Înțeles. Stai liniștit că eu tot am dat Bacu din primul an la istorie și a doilea an m-am învățat minte, m-am dus la prima sesiune, am zis că nu mă pregătesc, dacă n-am susțin, să mă pregătesc de a doua sesiune și crezi.
În schimb, peste ani am înțeles foarte multe chestii, pentru că în urma astor momente îți dai seama că dacă analizezi un copil sau un tânăr care la fel nu a susținut bacalaureatul, care nu e persoană publică, poate nu l-a afectat atât de tare și nu a fost atât de marcant pentru el acest moment, în comparație cu mine. Că îți dai seama, tu te culci și a doua zi tu te trezești doar cu Republica Moldova, care e în șoc, dar și cu România, pentru că mai erau acolo careva persoane publice adăugate în lista aia, respectiv valul de hate și de oameni era mult mai mare. Și îți dai seama, după asta eu trebuia să ies în oraș și eram catalogată ca o fată proastă, pentru că nu am susținut bacalaureatul. Și eu știu că eu nu sunt o fată proastă, pentru că am abilități și capacitate, că dacă deschid și învăț, pot să rețin acele cuvinte, am curiozități din diferite domenii. Pur și simplu așa mi-a fost soarta și așa mi-a fost situația. Omul din greșeli învață, exact, asta a fost experiența ta, fiecare are greblele lui pe care calcă. Exact. Atunci când a apărut știrea, am colectat comentarii de pe Facebook. Scrie o doamnă. Minte zero, dar zato sunt pe TikTok, că era vizată încă o domnișoară. Mare treabă. Am trăit ghini fără dânsele și mai departe am să trăiesc. Nu de alta, dar nici măcar nu știu cine sunt. Și următorul comentariu. Da pașleani, puncte, puncte. Ducă-se cu tot cu puncte, puncte. Cu muzică, puncte, puncte. Subtă din deget peste noapte. Doamna asta atât de tot una de tine că eu de ce să les tocmai două comentarii. Spune-mi din care deget ai subt muzica. N-am subt. Băi, tăieți asta la montaj, spuneți în teaser, vă rog frumos. Scrie altă doamnă tot aici. Avem mai multe comentarii de la postarea cu bacul. Dar chiar, uite, sincer, nu le-am citit niciodată. Sunt interesante. La unele comentarii eu am râs. Eu, bine, sunt împotriva hate-ului și avem aici și momentul ăsta social de combaterea hate-ului, a bullying-ului cibernetic. Vrem să luptăm cu el, ca oamenii să nu fie atât de răutăcioși. În cazul în care v-ați ciocnit cu situații de bullying, hate, aveți depresie sau anxietate, nu ezitați să vă adresați după ajutor prietenilor, rudelor, unui psiholog. În descrierea la acest episod găsiți lista către centrele de sănătate mentală la care vă puteți adresa absolut gratuit. Ele se află pe teritoriul întregii Republici Moldova, așa că vă rog, nu stați singuri în casă cu gândul la suicid sau, mă rog, se întâmplă diferite situații. Iar noi revenim la comentariu. O doamnă, presupun că foarte inteligentă și deșteaptă, este în costum, în formă de medic, este medic. Eu tot înțeleg. Artă, muzică, bani, dar chiar pe un 5 să nu poți da un examen. O notă de 5, nu 9, nu 10, nu din prima, dar nici măcar din a doua oară. Asta e mare rușine. E rușine mare? Nu. Te-ai simțit rușinată că n-ai susținut bacul? Atunci da. Acum absolut deloc. De ce te-ai simțit rușinată? Pentru că nu m-am încadrat în societate, să zic așa. Pentru că nu am fost ca și toți. Că am fost diferită. Dar te dacă sară în capul în fântână, tot ai sari. Eu? Nu știi expresia asta. Știu vorba asta. Părinții mi spuneau când eram micuți. Nu și asculți tu. În schimb, acum mă bucur de rezultate. Chiar mă bucur și satisfăcută și fericită de felul în care văd eu viața, valorile pe care eu le am, jobul pe care eu îl conduc, relația cu părinții, cu prietenii și absolut deloc nu mi-a afectat viața acest bacalaureat pe care, credeți-mă că o să îl susțin, credeți-mă că am dorință de a merge la universitate, deja știu și la ce universitate vreau să merg. Pur și simplu nu fac lucrurile astea atât de... nu le verbalizez. Dar în scurt timp mă veți vedea cu diplomă și o să fiți cu toții liniștiți, fericiți și o să intru și eu frumos în societatea asta. Și da, doamna medic, măcar pe un 5, dar eu o să-l dau. Mai devreme sau mai târziu. Noi îți dorim succes și toți cei care vor să susțină pe Vlada, vă rog să lăsați aici un comentariu. Cineva a întrebat, Laura Trandafir întreabă, fără bac și la radio? Da. Întreb și eu. Cum este posibil? Am fost eu invitată, nici măcar mie să-mi treacă prin cap că eu aș putea să lucrez acolo. Îți dai seama, un copil care el stă acasă, o tânără care consideră că viața ei s-a terminat pentru că nu a dat bacalaureatul ăsta din cauza că oamenii atât de tare pe mine m-au presat și eu credeam că sunt ultimul om și nu mai am nicio șansă și gata, de acolo nu există posibilitatea de a scăpa.
fix peste câteva luni eu primesc un telefon cu această propunere, mie nu vine a crede. Și eu merg și mi se spune că tu ai foarte bune abilități, noi vrem să te luăm în echipa noastră. Eu la fel nu credeam și zic, Victoria, hai, spune, te rog frumos, n-aveți lucrători? Avem, vin copii, elevi de la universitățile de jurnalism. Dar noi vrem pe Vlada Boțan. Dar ei anume... Știi, eu am observat că oamenii pot să aibă studii, dar nu de fiecare dată să fie dotați și cu talent. E, uite, și în urma că deja a trecut un an de zile, eu nu realizez că au trecut un an de zile de când eu sunt prezentatoare, mie asta îmi place, eu am învățat atât de multe chestii, fără practic, fără școală, fără absolut nimic, eu dețin o profesie și intrând în acest domeniu atât de mult, plăcându-mi ceea ce fac în fiecare zi, am ales să fac universitatea de jurnalism și la un moment dat o să merg și cu actele și o să le duc acolo undeva la Dar îți dai seama că nu oricine poate avea aceeași soartă și nu oricine poate fără bac să se descurce atât de bine și... La toți soarta este diferită. Eu câte persoane cunosc care au lăsat școala din clasa 8-a, a 9-a și sunt oameni plini... În fine, ăsta oricum este un moment. Nu vreau să se interpreteze greșit. Bacalaureatul, studiile, universitățile, masteratele sunt extrem de importante. Pentru că eu tot ca viitoare femeie, da, sunt femeie, viitoare doamnă, îmi doresc și sunt înconjurată de oameni în jurul meu care dețin și-au terminat o universitate, ba chiar 2 masterate, părinții mei, tatăl meu a terminat 2 universități, mama mea la fel și masterat, au dat bacurile pe note extrem de bune. Problema era că eu în copilărie nu aveam această dorință față de carte. Da, acum s-a trezit, dar mai bine mai târziu decât niciodată. Mulți oameni întreabă cine e asta despre tine la diferite emisiuni podcasturi. Da, este normal să nu cunoști un om. Cine e asta? Cine este Vlada? Și asta? Cine mai ești fata asta? Apar toate vedetele peste noapte. Peste noapte? Interesant. De cât timp ai avut nevoie ca să devii vedetă? Dar nu vede. Eu nu zic că te vedetă. Bine, ca să devii cunoscută. 8 ani de zile. Eu de la 12 ani am început. Cam mult a durat noaptea ta, Vlada, 8 ani de zile. 8 ani de zile, dar în schimb și ne asta. Și ne asta. Eu vreau să amintesc situația cu Justin Timberlake, că l-a oprit poliția. Dar el așa e de frumos. Ai vrea, da? Cu dânsul. Să faci cunoștință. El e doar frumos, e vizual frumos, nu vreau nimic cu el, zic că e frumos. Spuneam că da, scoate-l cu tătul. Hai, las! Și aici trebuie comentarii. Da, chiar mi-e interesant, la video ăsta tot o să fie comentarii negative. Noi încurajăm oamenii să scrie comentarii pozitive, ba mai mult. Cel mai pozitiv comentariu, care va aduna cele mai multe like-uri, va fi premiat. Și premiul, da? Da, încearcă să fie cel mai bravo și ascultător. Da, tot ce trebuie să faceți este să scrieți un comentariu bun la adresa Vladei, în care luptați și voi cu bullying-ul și cu hate-ul și cu de toate, iar noi, pentru comentariul cel mai bun și cu cele mai multe like-uri, oferim 2 bilete la Fosfor Mistic. Cum te simți în studioul nostru? Relaxată. Îți place cum arată? Arată rău. Dar puteți să arăți mai bine? Da. Da, glumesc, am putut fi și o rămuță. Da, cum îți pare confortabilă canapeaua noastră? Da. Știi că toată scenografia... Una din culorile mele preferate. Adică dacă venim îmbrăcat în alb, da. Lasă că și negru e bine. Toată scenografia a apărut odată cu canapeaua. De la canapea a pornit totul. Dar cum a apărut conceptul? Ei, cum a apărut? S-a copt mai mulți ani de zile și până la momentul când am făcut eu o cunoștință cu Mișu, care zicea că vrea să facă niște proiecte pe YouTube și am zis că vreau și eu, cu ideile mele, ajutorul ei și o echipă foarte mare pe care o vezi aici și mai sunt oameni pe care, din păcate, astăzi nu-i cunoaște, așa am lucrat la proiect așa mai intensiv câteva luni de zile până am găsit parteneri, unul dintre care este Confort, fabrica de mobilă. Canapeaua asta este de la ei. Am căutat tot orașul o canapea care să-mi placă, am fost în showroom și asta mi-a plăcut cel mai mult, era exact ce îmi doream. Nu, dar canapeaua asta chiar e de studio, e așa... E foarte frumos. Ies în evidență, da. E bunișor, e bun, îmi place. La ce proiecte și emisiune mi-a fost invitată? Nu mă refer la interviuri. Uite,
sunt multe și dacă mă întrebe mai una, îți blochează creierul. Ai fost la Comerțan la o emisiune. Da, a fost. Cineva întreabă, curios, dacă locuiești singură, ce mănâncă Vlada în contextul în care nu știe să gătească? Eu nu știu să gătesc? Dar nu tu ai zis că eu știu să gătesc ouă, omletă și numai ouă. Și mai știi să gătești? Nu, eu... Deci, emisiunea lui Alexandru Comerzan, cum iată conceptul tău e creat în așa mod, eu nu pot să vin acolo și să fiu tot același personaj. Eu m-am încadrat în conceptul... Adică tu intenționat ai spus că tu nu poți să gătești. Intenționat. Am depus, nu știu, m-am străduit ca rezultatul final al acelui video să fie unul interesant, amuzant, pentru că acesta a fost conceptul emisiunii. Dar eu pot să gătesc doar în cazul în care eu am și dețin o rețetă. Eu intru, mă uit cum se gătește lasagna. Te uiți și faci, dar de gătit gătesc foarte gustos. Dă-ne câteva exemple de bucate. exemplu, în ce ține de deserturi, eu sunt master, îmi place foarte mult să fac brioșe cu banană și ciocolată, deseori le fac, le duc la muncă, colegii le-au mâncat, le-au aprobat, sunt bune. Îmi place să fac tartă cu banană, sunt o iubitoare înrăită de micul dejun, eu mai mult optez pentru micul dejun, toate tipurile de mic dejun, apropo, tot ador eu le fac. Și deja mâncarea pe care eu o consum este sănătoasă, nu se gătește greu, hrișcă, orez, paste, nu e atât de greu de făcut. Așa că Vlada știe să gătească, Vlada nu are timp să gătească. Tot în emisiunea lui Comerzan, de unde ai luat talentatura asta? Ar trebui să-i fie rușine de așa comportament. Mai sunt copii crescuți la oraș, dar asta exagerează. Cu ce ai exagerat? Cu ce am exagerat? E că trebuie să o întrebăm pe Cum Ecaterina Codreanu. Ecaterina? Da. Cu ce ai exagerat? Eu tot nu știu cu ce am exagerat. Dar fiecare om vede știi că fiecare om vede în altcineva ceea ce se află în el. Am auzit și teoria Așa asta. că, это chiar și astăzi. Ești proastă. Mulțumesc. Asta unde? Chiar pe drum. Păi de ce sunt Maria? Azi eu sunt așa. Te-ai spărat pe Maria? Nu, Maria e spărat pe dânsa. Maria, dacă era fericită, nu scrie nici Ecaterina, nu scrie așa mesaj. Eu precis în momentul în care să scriu așa mesaje, eu dacă nici nu reușesc să le citesc. Eu poate semnez un proiect mare în momentul ăsta, poate mănânc ceva gustos. Poate stau trăiești viața, dar viața așa de bine, dar cineva tot stă și tot scrie. Chiar n-ai ce face. Chiar viața și timpul tău este atât de neinteresant ca tu stai, scrii un comentariu urât. Ce sfat ai pentru oamenii care scriu comentarii negative? Să se gândească foarte bine la ce îi face pe ei fericiți și să știi că tot ceea ce vrei tu să dobândești în viața asta nu se dobândește peste noapte. Și atunci când tu ești invidios Peste noapte de 8 ani. și atunci când tu ești invidios pe succesul altuia, niciodată nu vei ajunge la succes. Oamenii care au reușit să realizeze ceva niciodată nu vor fi în spatele celor care scriu astfel de mesaje. Adevărat. Și diferența care este? Ecaterina, Dumitru, Maria, îmi pare rău, dar chiar nu vă cunosc, nici măcar nu știu cum arătați la față. Dar ei îmi comentează videoclipurile mele. Aici există o diferență. Înseamnă că cineva a depus mai mult efort. Înseamnă că sunt auzită, înseamnă că sunt un personaj interesant pentru societate. Înseamnă că munca mea nu este în zadar. Dacă eu îmi trăiesc viața pe care eu mi-o doresc, dacă eu mănânc ceea ce vreau, dacă eu mă îmbrac cum îmi place mie, dacă eu am o relație bună cu familie, dacă toate capitolele din viața mea eu sunt ok și fericită și împlinită și emoțional sunt bine, nu mă deranjează și nu mă afectează orice tip de comentariu nu ar apărea acolo. Dar cum crezi că ar putea să afecteze pe alții? Este ok să existe bullying-ul ăsta cibernetic? Nu este ok. E o stare de caracter, dar empatizez cu oamenii care nu sunt, de exemplu, și vor poate să se dezvolte pe online sau sunt adolescenți care au careva viziuni și frica asta de a nu fi judecați îi oprește. Eu cred... Mărgăriel. Stați Tata. Da. Eu mereu am să susțin adolescenții și oamenii care vor să creeze ceva, să-și asculte sufletul, pentru că aici ești tu și aici e scopul tău. Dar până la scopul tău stau 120.000 de oameni. Poți să spui, noi să bipăm. De proști, mă scuz de expresii, dar chiar sunt de proști. Și tu nu poți stai să te întorci de 120.000 de ori până ajungi la scopul tău. Napralom! Da, știi ce vrei? ferit și v-ați dus. Da, exact. Așa că nu contează cine ce spune, te sună. Tu, când știi foarte bine ceea ce îți dorești să realizezi, mergi spre scopul tău.
îți scrii pașe și dai, cum spuneau, dai gaz. Să nu-ți dea în cap să treci peste, pentru că datorită acestei publicități am filmat acest episod. Promit, nu te țin mult. Ai nevoie de un acoperiș sau știi pe cineva care are? Vino pe strada Uzinelor 60 la Premium Acoperiș. Aici găsești tot ce trebuie, ba chiar poți vedea cum arată toate tipurile de țiglă metalică montate pe un acoperiș real. Am ratat deja de la care emisiune este, dar cineva, Svetlana Colțun, a spus că ești prea lăudăroasă. Dar chiar, dar nu sunt lăudăroasă. Faptul că eu sunt autocritică și îmi place ceea ce eu fac și mă bucur de realizările mele înseamnă că eu sunt lăudăroasă. Faptul că eu valorific niște momente frumoase pe care le-am făcut înseamnă că sunt lăudăroasă? Nu cred. Și tot acolo cineva a scris, copilul la minte, comportament și în tot. Mai are mult până a putea vorbi într-un interviu care l-ar putea privi și cineva de după 25. Dar cum poți să ai așteptări? La interviul ăla aveam 19 ani. Cum poți tu să ai așteptări ca din gura unui copil de 19 ani să iasă cuvintele lui Eminescu și așteptarea oamenii? Crești tu un copil de 19 ani și trimite la emisiune să vorbească tot așa. Să vedem. Ha! Cum? Doamna Maria? Vlada s-a enervat! Cum o cheamă? Lena, văd că te-a atins. Lenuța. Te-a atins? Dar tare-s deștepte, știi? S-a găsit chiar. Eu pur și simplu știu cât efort am depus în viața asta și prin câte am trecut și să găsești un om necunoscut să scrie așa comentarii. Doamna Lena. Tot domnișoara, nu știm vârsta. Tot la acel interviu. Dar tu câți ani ai? 21 împlinesc. 20, că am și scrie lumea că e ca zgrăgheaște. Miticuță. Nu cunosc persoana, dar este un reprezentant clasic al doleanțelor generației. Maxim egocentrență și axată pe succes și bani. Vrea, nu vrea, dar dacă are mulți urmăritori, este un anti-exemplu pentru tineri naivi, păcat. Sărmanii părinți suferă mult. Mama mea foarte tare se mândrește cu mine și tatăl și chiar ne iubim și ne respectăm și deloc nu suferă. Astăzi nimeni deloc nu suferă. Dar în unele aspecte din acest comentariu aș fi de acord. Pentru că dacă m-aș uita și eu la acel interviu astăzi, da, aș scrie cam tot același comentariu. Adică nu pot să mă supăr pe niște lucruri reale. În schimb, acum, astăzi, valorile și gândurile mele s-au schimbat. Atunci eram așa. Acum nu ești axat pe succes și bani? Nu, acum nu. Dar pe ce ești axat? Acum sunt axată pe mine și pe dezvoltarea mea. Dar cum îți pare comentariul ăsta în general? Ți-a plăcut? Nu ți-a plăcut? La formulare se mai putea de redactat, pentru că o persoană inteligentă niciodată nu o să scrie așa genic. În general nu o să scrie așa comentarii, în general nu o să uite la videoclipurile mele. Da, apropo, eu dacă nu-mi place, trec peste, dau scroll, nu privesc, doar dacă e ceva unde, nu știu, trebuie de reacționat, unde e ceva nesănătos, unde mă afectează cumva părerile societății, atunci mă dau și eu cu părerea și mai scriu ceva sau pot să fac și eu un filmuleț la subiect, dar așa nu prea scriu, nu scriu comentarii și nu reacționez. Dacă nu-mi place, trec peste. Dacă tot zici că ți-a plăcut atât de mult acest comentariu, așa, avem pentru tine un cadou de la partenerul nostru Tricou.md. Te rog să-l despachetezi acum, să vedem reacția. Deci este vreun mesaj, așa? Da. Mi-mi plac cadourile care creează emoții. Așa l-a scris el în comentariu. Așa era scris, axată pe succes și bani. Asta e secvența din comentariu. Ai să-l porți? Da. Unde? Ia, și de interesant. Axată pe succes și bani. Trebuie să facem altul cu dezvoltarea personală. Da, nu, chiar o să-l port. Uite, chiar mă crezi că-l port. Te rog să, atunci când o să-l porți, să tizuiești emisiunea neapărat. Asta pe spate scrii, da? Și în față? Da. La sală mă duc cu dâns. Super, mulțumesc mult. Cum mă cheamă? Acum își spun. Tatiana Isac. Fără Tatiana Isac azi. Așa tricouaș, nu cred că... Tatiana Isac. Nu știu cum, cine ești, unde te găsesc, dar chiar din partea mea. Dar să-i dăruiesc eu cum mă luat. Da, cum să o găsim? Ce vrei să-i dăruiesc? Găsești, uite, nu, dacă acolo mă găsesc. Vrei să-i dai mai eu? Nu.
Să întreb și pe ea ce îi place și poate îi ofer și ei ceva în dar. Dar din dar se face rai. Eu sunt tare bună la suflet. Mai Asta ales e de cu apreciat. oameni răuți. Mai ales cu oameni răuți, dar cu oameni buni. Și cu oameni buni, tot îs bun. Cu toată lumea îs bun. Ai fost invitată în cadrul unei emisiuni la Jurnal TV. Vreau la țară. Da. Cum a fost experiența acolo? Mie tare mi-a plăcut. Ai Sincer. avut comentarii negative acolo? Da, nu mă uit nici acolo. Eu nu mă uit, nu prea mă uit la... Am spus inițial la început că mă uit pe Instagram, dar pe YouTube, la emisiuni de astea. Dar la emisiunile tale te uiți după ce te-ai da, filmat? mă Te uit uiți, și da? de mai multe ori și tare mi-a plăcut. Eu am La mine momentul... la story mă uit de 10 ori pe zi. Eu tot, eu mă Foarte, admir. mă ador. Eu mă uit, fusesem la, nu mai amintesc unde am fost, la o emisiune, la un podcast, nu știu unde, și după asta priveam acasă, mi-am pus Da. așa, eu seara la cină priveam, Ce mie îmi ai, place eu- să mănânc și să da. privesc ceva și de data asta mă priveam pe mine, soțul meu murea de râs se uita la mine, că eu mă admir și Așa. cu așa o Da. mimică și așa eu sunt entuziasmată și îndrăgostită. Da, tare mi-a plăcut. Și manifestarea mea, pentru vârsta mea și pentru ideal, super. Cineva a zis că Vlada la Tudora și Vlada pe Instagram sunt doi oameni diferiți. Doi oameni diferiți. De Da, ce? dar pe la Tudor e la țară și... Pe Instagram e la oraș. Dar eu, în general, sunt diferită, dar nu poți fi la fel. Ești diferit în dependență de context, în dependență de evenimente, nu știu, de oamenii din jur. Eu nu pot să merg la lucru și să fiu cum sunt cu mama, cu tata sau cu prietenii când mă relaxez. Adică, în dependență de locații și de stația în care te afli, așa ești ca om. Te prezinți cum trebuie. Ai avut un reportaj când te-ai mutat singură. Așa. S-a mutat singurică, că mamsa este peste hotare și mai are ea un plan de făcut banișori. Multe sunt care sunt mutate singure, poate mai are o prietenă și sunt mutate ele ca să decidă cu aventuri să primească bărbați noaptea să facă dragoste pentru bani. Aici este motivul mutatului. E foarte clară treaba. Un așa apartament ca să-l închiriezi costă bănișori mulți de plătit. Vagabonde sunt. Vagabontelor ar fi corect. Vagabonte sunt. Vagabonte sunt. Tu-ți dai seama și în capul la omul ăsta dacă el a scris în comentarii ăsta. El dacă ar sta într-un apartament, cum? Ca al meu, uite cu ce s-ar ocupa el. Mama mea e psihotare, mama mea e pe strada Zaichin 4, de ani de zile, educatoare la grădiniță, privată, una din cele mai bune. Mămica, dar tu știi că ești psihotare. Da, o mai scris aici, Dacă- oamenii că ești copil de bani, gata. Dar ce înseamnă copil de bani gata? Vă rog frumos, când scriți un comentariu, de exemplu, vacă grasă sau copil de bani gata, fă o liniuță, trage liniuță și dă și argumentul, că eu nu înțeleg comentariul ăsta. Ești vacă grasă, oaie vacă grasă, virgulă, pentru că și dă argumentul. Și dacă argumentul e bun, eu te cred. Dar așa și înseamnă. Cu boturile astea umflate, parcă sunt toate de o mamă făcute. Dar unde e botul meu aflat? La tine pe față. Dar ai văzut pe TikTok că te-a postat acolo cu Vlada editat și Vlada needitat. Pot să-ți arăt. Ai văzut asta? Editat? Dar Că pe tot se face aluzie la, nu știu, că ți-ai editat corpul sau ce. Da. Vreți să vorbim despre poză și editări sau cum? Aici scrie o domnișoară accent, scrie: eu nici după naștere nu arăt așa grasă, dar să mai nască un copil e potopul. Tu ai abordat acum subiectul de slăbire, ai Da. arătat cum arătai acum un an sau doi și cum arăți acum. Da. Eu slăbesc în continuare. Nu pentru că oamenii vor, pentru că eu asta am decis pentru sănătatea mea. Și faptul că genetic sunt predispusă la îngrășare și forma Dar corpului mie meu nu este mi se una... pare că este arătai urât sau tu arătai foarte sexy și atunci era și acum. Oamenii găsesc motive, dacă cineva vrea să te atace sau este supărat pe viață sau supărat, uite, dar cum fetița asta de 20 de ani a reușit atâta? De să găsim și ei ce fac? Hai să ne apucăm de ce să ne luăm? Hai, dă că e grasă, dă că mama ei, părin, și așa ea răi, e proastă, dă să scrim ceva, dă să ne gândim ceva, să fac... Da, trebuie să recunoaștem că ai și acolo susținători în comentarii care, da? Da, care scriu că Vlada e frumoasă și că se lipsite de sens astfel de postări. Oamenii care scriu că Vlada e frumoasă și văd calitățile mele sunt oamenii care
asta se află întrânși, încă o dată, repet, o persoană fericită niciodată nu scrie comentarii negative asupra cuiva. Cineva a scris, să închidă TikTok-ul, Facebook-ul, Instagram-ul sau în general internetul, ce vedete vor fi fără ele? Sunt vedete atâta timp cât sunt urmărite pe net. Dar eu am abilitate, am foarte multe abilități și eu pot să lucrez orice profesie. Nu, da, recunoști că faptul că ești populară se datorează internetului, altfel era... Dar noi toți oamenii care asta e datorită internetului, da? Și de rău? Nu? Dar ce ai face tu dacă n-ai fi vedet? Dar nu-ți vedet în astea. Vă rog frumos scrieți la Nu-mi place emisiunea mie, noastră, a venit vedetă. vedeta Vlada Boțan. Vedetă. Nu. E care era întrebarea? Ce m-ai întrebat? Că dacă nu eram vedetă, Dacă nu erai vedetă, Doamne, ce eram avea să așa, faci? tot eram așa, cred că eram mai fericită. Dar pentru ca să lucrezi la radio nu trebuie să fii vedetă, că nu toți care Da. lucrează la radio sunt vedete, ei vin și apoi Păi eu de devin asta și vedete. m-am gândit când cineva mă întreabă cu ce te ocupi. Îmi zic vlogger, da, prezentatoare. Un alt comentariu la interviul de la VIP Magazin. Să spui că ai plecat de acasă, că stilul tău și modul de viață și ce mănânci nu corespunde cu cel al părinților, tăi e urât de tot. Foarte umilitor și deloc onorabil din partea ei. Dar care este problema? Că ai Faptul spus că păi, tu și părinții tăi sunteți la nivel diferit. felul în care ok, acum chiar o să deschid subiectul ăsta. Da, până în prezent, modul meu și viața mea diferă foarte mult de viața părinților mei. Sunt o persoană care este independentă, sunt o fată care niciodată nu a putut să crească și să fie întreținută de părinți, pentru că mereu am fost rebelă, respectiv pentru binele al meu cât și al părinților am decis să ne separăm la o vârstă normală, de 18 ani, legală, și nu înțeleg care este problema, pentru că și că trăim vieți diferite, că avem păreri diferite în unele cazuri. Asta e Era ceva? alt context acolo, că părinții tăi nu-și permit ce îți permiți tu. Și nici eu Eu nu înțeleg comentariul ăsta. Nu înțeleg comentariul. Ce a vrut să zic? Cum? Ce vreau să zic autorul? Da, noi toți oamenii suntem diferiți. Eu câștig diferit, tatăl meu câștigă diferit, mama câștigă diferit, ei au viziuni diferite, eu am viziuni diferite. Faptul că eu nu am ales să rămân acolo, nu înțeleg de ce ar fi asta urât. Care e argumentul? E urât cum te-ai exprimat, Acolo? se referă, da. Poate și m-am exprimat urât, nu știu. Asta a fost exprimarea mea de atunci și așa am putut eu să mă exprim. Mi-mi place argumentul ăsta, foarte frumos răspuns. Atâta, capacitatea mea în acel moment, în acel interviu, a fost atât. Am răspuns cum am putut. Sunt judecat pentru felul în care eu am răspuns? Dar tu ești judecată pentru tot ce faci și cum apar și cum arăți și trebuie ce să vorbești exist. și orice. Cineva scrie Giki Chan. Atenție, se scrie cu bărbați însurați, puncte. E foarte insistentă, puncte. Nu e atât de inocentă cum vrea să pară. Puncte. Cum îl cheamă? Giki Chan. Cam sinistru acest nume. Giki Chan. Nu, uitați-vă, sincer, dacă e comentarii fără argument și trebuie să-mi arăte, scrie, nume, prenume, tot, eu vă dau voi, publicați, arătați-mi, chemați, tot cu familie, cu copii, eu vreau să cunosc oamenii ăștia. Cu care mă scriu, da? Cu care eu mă scriu. Ce poți crea la ProLife? Tot ce ai nevoie pentru ca ideile tale să prindă viața în format video cu impact. Înregistrăm podcasturi, interviuri și testimoniale memorabile. Creează emisiuni, spoturi video și cursuri digitale profesionale. Organizează webinarii și traininguri video la cele mai înalte standarde. La ProLife ai un studio pregătit pentru orice producție video și o echipă care e gata să transforme viziunea ta în realitate. Acum e momentul să-ți faci vocea auzită. Lasă un mesaj și creează conținut cu impact. Te-am văzut fără inel, înainte pe degețel, eu n-am inel. Ai spus, eu n-am inel, cu asta se Da. termină secvența. Și cineva scrie în comentariu. Stai, cam ieșit. Dar tu, într-un fel sau altul, acum,
Și nici prea mult creier. Și cineva Așa comentează, cred așa și- cred și eu. Și Ai creier sau nu ai creier? Noi toți avem creier. Pur și simplu la cineva e mai dezvoltat și la altcineva nu. Da. Cam atât a fost pentru ziua de astăzi. Vlad a spus că comentariile noastre, cacofonie, sunt mult prea light. Pentru următorul episod o să pregătim comentarii mai picante și mai agresive și mai Da? așa. Da, la următorul episod o să avem alt invitat. Să mai chemăm o Eu am dată, scăpat. vezi să colectez hate. De fapt, vă încurajez să nu lăsați comentarii de hate la adresa nimănui. Iar dacă vă întrebați ce face această pisică în cadru, mai bine zis motan, în studioul nostru este un motan pe nume Margarita, nu mă întrebați de ce îl cheamă așa, nu cunosc istoria, este un motan care are 5 ani, din câte vedeți este foarte blând și gingaș, prietenos. Dacă veți dori de mult un animal de companie care să se împace bine cu voi și probabil să dormiți cuprins cu el, vă rog să contactați persoana care are grijă de el, găsiți numărul indicat pe ecran, dar și în descrierea episodului. Să știți că motanul nostru vine cu zăstră din partea partenerului nostru Zoofarmagro, care este foarte generos și a pregătit aici mai multe lucruri de care ați avea nevoie pentru îngrijirea motanului. Le mulțumesc tuturor partenerilor emisiunii noastre Premium Acoperiș, dacă vă curge crâșa, adresați-vă la ei. Fabrica de mobilă Confort, le mulțumesc pentru această canapea, nu doar frumoasă, dar și confortabilă, care se asortează foarte bine. Să urmăriți, vă rog frumos, când Vlad să iasă de aici și noi după dânsa. Easy Water, apă delicioasă care ne-a udat gâtișorul pe parcursul întregii emisiuni. Toyland, care ne-a oferit aceste flori fenomenale, artificiale. De ce artificiale? Pentru că ne aflăm în subsol și nu avem soare. Tricou.media, vă mulțumim pentru maioul care i-a plăcut foarte mult Vladei. Le mulțumim Afișa.media pentru biletele oferite. Pentru cineva din comentarii vă reamintesc despre concurs. Și nu în ultimul rând, le mulțumim echipei de la ProLive, care a făcut ca această emisiune să fie posibilă. Toate camerele pe care ne vedeți, editarea, totul este frumos datorită lor. Le mulțumim mult pe această cale și în cazul în care planificați să vă lansați o emisiune pe YouTube sau aveți nevoie de conținut pentru afacerea voastră, nu ezitați să contactați, găsiți toate contactele, toate detaliile, toate linkurile, le găsiți în descrierea acestui profil. Vă mulțumesc mult că ați fost alături de noi, nu uitați să-mi dați follow, vă rog frumos, insistent, like, share, distribuiți prietenilor și lăsați comentarii doar bune, atât aici cât și pe tot internetul. Și Vlada. Mulțumesc de invitație. Mulțumesc că ai acceptat, mulțumesc că ai răspuns la mesaj. În ghilimele, îți mai vii? Poate mai invităm data viitoare, poate mai nimerești într-un scandal. Într-un scandal? Hai, fără scandaluri. Nu știu ce atitudine ai față de scandaluri. Dar eu nu-mi place să mă implic în ele. Îmi place pacea și liniște. E că eu tare iubesc pacea și liniște.